Salut! Astăzi o să vă prezint contul meu de car parking. Hai să începem. La 50 de inimi promit că îl dau. Aici un pitbull, nu cred că mai e rar. Și Naruto, nu știu. Mă uit eu la desene de astea sau nu știu ce film. Nici ăsta nu-l știu. Eu nu am cu mașinile, eu să am designer și atât. Nu să știu eu cum îi zice, nici la ăsta. Ăsta-l știu, cu Spider-Man, Marvel. Ăsta, nu știu. Chiar nu știu. Asta cu Beast Boy, din desenele animate. Asta mi-o doream foarte, foarte, foarte mult. Acum o să o am și voi o să o aveți dacă dați 50 de inimi la videoclipul acesta. Așa. Aici avem... Ăsta pare cu... Asta seamănă cu Irafael. Bă, chiar. Da. Asta o știu și e foarte rară. Dacă știți și voi. Da, tot Naruto, cred. Ăsta are un... Nu mai știu cum să-i zic la ăsta cu motorul. În fine, hai să trecem, că mai mă gândesc eu. Asta e veche. Marshmallow frumos. Asta n-am mai văzut-o în viața mea. Asta. Dar hai, ăsta e la Star Wars din desene. Ăsta e care prezice. Nu știu cum îi zice. V-am zis că nu mă știu, mai bine nu mai zic nimic. Așa. Nici ăsta nu știu. Nici ăsta. Sper că vă plac contul. Vă plac mașinile și contul. Asta îmi place cel mai mult de pe contul acesta. Asta. Super tare. Scooby-Doo. Unde ești tu? Asta nu știu. Asta e M2 cu Joker. Asta e un ăla de la război, de la armată. Deși asta e frumoasă. Bine, bine. Și asta și asta. Și acum, da, piesa. Cum arată? Adangu. Uite ce frumoasă e asta. Uite. Asta e Bugatti, în câte mi se pare. Da, Bugatti. Uitați aici. Bugatti. Asta nu știu că e veche și asta. Thanos. Și cam atât. Dacă v-a plăcut contul, nu uitați să vă abonați și să dați un like. Vă pup, pa, pa!